lumii și cele de o ființă și de viață făcătoare și nedespărțitei trăim, totdeauna, acum și pururia și în vecii vecilor. Dumnezeu și risipindu-se vrăjmașii lui și fugind de la fața lui, toți cei ce-l urăsc pe dânsul. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânturi viață dăruindu-le. Precum se împrăștie fumul și nu mai este, precum se topește ceara de la fața focului.